Salutare și bine v-am găsit la un nou material. De data aceasta o să vorbim despre lucrările care se fac în luna iulie și cu ce fertilizăm plantele, cum tratăm plantele de dăunători și cum le protejăm de căldura care este, vă dați seama, știți că este luna lui cuptor. Mai întâi de toate, nu uitați să lăsați acolo un like dacă vă plac materialele noastre. Puteți lăsa în comentarii să ne spuneți ce rețete ați folosit, cum v-a ajutat pe dumneavoastră, pentru că acest canal l-am creat pentru a împărtăși experiențe. Luna iulie este supranumită luna lui cuptor pentru că sunt temperaturi foarte mari în această perioadă și vă dați seama că ne preocupă foarte mult protecția plantelor împotriva arsurilor solare, dar și protecția și aplicarea tratamentelor împotriva dăunătorilor din perioada călduroasă și fertilizarea acestora pentru dezvoltarea optimă. O atenție deosebită în această perioadă trebuie să o avem în protecția plantelor împotriva razelor solare care pot provoca pagube destul de mari în culturile noastre, atât în spații protejate, dar și în câmp deschis. Și ne referim aici la culturile de ardei gras, roșu, ardei capia și pepeni verzi. Dacă este posibil, putem pune plasă de umbrire ca să ferim plantele noastre de razele solare, dar dacă aveți cultura undeva în câmp și nu aveți niciun schelet pe care puteți întinde plasa de umbrire, putem diminua efectele și prin stropiri, aplicând calciu și magneziu, care are capacitatea de păstrare și stabilizarea cuticulei, frunzei, dar și a fructelor, în condiții de temperaturi extrem de ridicate. Foarte mulți dintre dumneavoastră mi-ați cerut o părere și despre alte tratamente care nu implică macerate din lipsa timpului dumneavoastră și o să vă dau un răspuns și dumneavoastră. Și pentru că nu am avut timpul necesar să vă răspund fiecăruia în parte, am să vă spun în acest material. Deci puteți stropi cu Agro White, se pune 150 de grame la 10 litri de apă și stropiți ardeii, pepenii verzi. Pentru toți ceilalți care doriți o soluție naturală, este vorba despre sarea Epson, care este foarte bogată în magneziu. Probabil ați văzut un alt material al nostru în care discutam despre această sare și de unde provine. Puteți să căutați și acest material, este foarte interesant. Și haideți să vă spun cum faceți diluarea acestei sări. Se pune 2 linguri de sare la 10 litri de apă și udați radiculari, undeva la 500 de mililitri per plantă. Deci cu magneziu am rezolvat. Acum o să vă spun cum extragem calciu și din ce. Cu siguranță cred că v-ați dat seama, din cojile de ouă, și o să vă spun și metoda prin care puteți extrage calciu din cojile de ouă. Cojile de ouă se spală, le lăsați la uscat și când vreți să folosiți și să extrageți calciu din aceste coji de ouă, sfatul meu ar fi să le dezinfectăm puțin și puteți face asta punându-le 5 minute la cuptorul cu microunde. Dacă nu aveți cuptor cu microunde, puteți să le puneți în cuptorul de la aragaz sau turnând apă fiartă peste ele. Și o să facem astfel. Le mărunțiți cu o furculiță sau un blender, cum doriți fiecare, după care vom pune o parte coși de ouă și 5 părți de oțet. Se lasă câteva zile la loc răcoros, acoperit vasul respectiv, pentru că va crea o reacție. După cum știți, acidul din oțet va crea o reacție cu baza care este carbonatul de calciu și o să vedeți că va începe o mică spumă. Acesta este un proces natural prin care se va extrage carbonatul de calciu și nutrienții minerali. Această soluție o vom folosi când, după câteva zile, verificăm cojile de ouă și când veți observa că acestea s-au înmuiat, sunt moi la atingere, puteți trecura această soluție și o diluați o lingură la 4 litri de apă. Cu această soluție se poate stropi plantele foliar, iar cu sarea Epson, cum v-am spus, dați radicular la rădăcina plantelor.
Pentru data viitoare o să vorbim despre combaterea dăunătorilor, a omida fructelor sau tuta absolută, cum se numește, și cum putem combate natural, dar o să vă spun și alte soluții. Vom vorbi într-un alt material și despre cojile de ou, cum ne ajută în sănătatea omului, dar asta rămâne pe viitor. Pentru astăzi vom testa inima de bou. Ia uitați-o cum arată. Este un pic în partea de sus crăpată și un pic verde, dacă observați. Este foarte gustoasă. Chiar dacă asta necesită mai mult timp să se facă foarte bine, dar da, e bună. Da, uitați cum se prezintă în interior. Yummy. Este foarte cărnoasă asta. Delicioasă. Să vedem și la gust cum este. Inima de bou este super bună la gust. Ce vorbești, domnule! Ia uitați-vă! Roșiile astea, dacă le lași foarte mult, se crapă, și dacă nu le lași foarte mult, sunt un pic verzi în partea de sus. Da, dar nu e o problemă. E și un pic de sare. La gust e... Da, nu trebuia să iau și un castravete. Stai să mă duc să iau un castravete. Bun, bun. Stai. Pui și sărică. Da. Da, trebuie să avem grijă cu sărica, că transpiră rândunica, nu? Da. Salivez. Arată bestial. Sarea asta, da, am pus sare. Unde și la castraveți acum? S-a umezit un pic sarea asta din borcan. Da. A fost înăuntru acolo în solări. E umiditate. Ar trebui un frigider aici să mi-aduci brânză. Chiar dacă am brânză și pâine aici cu roșii, nici nu mai vii acasă. Nici nu mai viu acasă aici. Iau roșii prima dată. Ia mă să vedem cum e inima asta de bou. Nu vă mai spunem. Foarte așa bună. Ceva. Băgăm și un castraveț. Vă așteptam la o inimă de bou aici. Aici în natură chiar. Wow. Deci aer curat așa la marginea satului, adie puțin vântul. Chiar nu se simte căldura care este. Și umbra aici. Da? De la pont. Ne uitați ce semințe are. Dacă focalizează asta. Cred că se văd. Sunt semințele dezvoltate foarte mari. Ne-a simțit și cățelușa că... A venit cățeaua. Ne-a simțit Fetița, că... fetița. Uite, trece acum prin spate. Se duce acasă. Da. Mamă, ce felie, ia uite. Uite cum arată. Zici că e felie de pepene.
Anul trecut chiar aveam clienți la Inima de Bou roz. Și anul ăsta o să avem. Cu dar siguranță. știi că aveam câțiva care tot timpul, la 2 zile cereau. Da, păi terminau. Da, la 2, maxim 3 zile ne sunau să le mai aducem. Vă mulțumim frumos că ne-ați urmărit. Rămâneți alături de noi, ne vedem la noi materiale. V-am pupat, pa, pa! La revedere!